În jur de 80.000 de autoturisme care au fost cumpărate deja sau vor fi cumpărate prin Rabla Classic și Rabla Plus. Este o creștere semnificativă față de anii anteriori, pentru că am suplimentat de două ori bugetul celor două programe. Am ajuns la un buget de peste 1 miliard de lei pe anul 2021. Datorită acestui lucru, anul acesta, în 2022, putem lansa programele Rabla la început de lună februarie. Am crescut bonusul de casare. În 2022 se poate ajunge la o sumă maximă de 16.500 de lei în cazul în care beneficiarul va preda la casare două autoturisme, ambele mai vechi de 15 ani, va beneficia și de prima de 3.000 de lei pentru hibrid și 1.500 de lei pentru emisii CO2 scăzute.